Această fată nu și-a văzut niciodată tatăl zâmbind pentru ea. Într-o zi a făcut întâmplător o față amuzantă, iar tatăl ei chiar a râs. Era pentru prima dată când zâmbea pentru ea. După aceea nu s-a mai putut opri. În fiecare zi făcea fețe amuzante în fața tatălui ei. Timp de 10 ani nu a ratat nici măcar o zi, doar pentru a-l vedea zâmbind, iar tatăl ei nu s-a supărat niciodată. De fiecare dată îi răspundea cu un zâmbet. Apoi a venit ziua ei de 18 ani. Tatăl ei a scos camera pentru a face o fotografie memorabilă. Dar în momentul în care a văzut-o pe Matsuko în kimono, expresia lui s-a schimbat brusc. A spus că îi se rupe inima gândindu-se că fiica lui cea mică, care este țintuită la pat din cauza bolii, nu va putea purta niciodată astfel de haine. Matsuko nu a putut suporta să-și vadă tatăl atât de trist. Așa că în momentul în care camera a făcut click, ea a făcut din nou o față amuzantă. Dar de data aceasta tatăl ei nu a zâmbit. Fața lui Matsuko a rămas nemișcată. În cele din urmă a înțeles că nu este la fel de importantă în inima tatălui ei ca sora ei bolnavă, care nici măcar nu poate ieși din casă. Tatăl ei o ignorase de ani de zile. Ar fi trebuit să renunțe atunci, dar ea a continuat să încerce din nou și din nou pentru a demonstra că și ea merită iubire. Însă toată atenția tatălui era asupra surorii mai mici și fragile. El nu a văzut-o niciodată cu adevărat pe Matsuko. După facultate, Matsuko a ales să devină profesoară de muzică, respectând dorința tatălui ei. A început și o relație cu un coleg profesor. Cei doi stăteau pe malul râului și vorbeau despre iubire. Când s-a întors acasă, i-a povestit fericită surorii ei despre relația ei. Dar la cină, tatăl ei s-a enervat brusc pe ea. Sora ei, care fusese atât de mult timp la pat, era cu adevărat demnă de milă, dar într-un colț al inimii, Matsuko simțea că sora ei i-a luat iubirea pe care tatăl ei ar fi trebuit să-i o ofere ei.